un restaurant japonez. Landez. Nu știu unde sunt aici, sunt la Constanța. Bă! Eu nu știu e Constanța. Dar tu de crezut că este mai ceva? Ne-am uitat în restaurant. Ricky, ăsta care l-am văzut la șef la cuțite. Îmi pare bine, Ricky Toatanabe, mă cheamă. Rikito! Salut, Rikito! Ce faci? Îmi pare bine! Înainte să vin la România, am fost la America, liceu. Și după ce când sunt 18 ani, eu nu vreau să merg în universitatea, pentru că eu nu sunt bine de, cum să spun, citește scrisul de niște toate. Nu, deloc, niciuna. Și a venit în România, tatăl meu a ajutat pentru mine să deschide un restaurantul în Constanța. Și asta fac în momentan. Ce faci, domnule? Ce faci? Îmi pare bine! Uite, îi cunosc pe colegii mei! Domnul Rimiu, îmi pare bine! Îmi pare bine, domnule! Am avut super mult de emoție. Ce faci? Te-am văzut la cuțite! Unde făceai acolo treabă? Simpatic foc, eu n-am văzut în viața mea așa bucurie. Scărătescu mi-a zis că ești... Mulțumesc foarte mult, domnul Scărătescu și domnul Iamalit! Ne înveți și pe noi să facem sushi singur. Mi-a plăcut în prima secundă. Da, Neamărin, da. Dacă ne înveți, și eu am la sfârșit o surpriză pentru tine. Ce surpriză? Surpriză, deci o să-ți placă, să vezi. Ok, da? Să vedem, domnul, da. Te bucura vreodată așa? Intrăm în bucătărie, da? Și tăiam peștere. Toți în bucătărie sau? Numai doar domnul. Și ei, și ei. Noi stăm aici, te așteptăm. Arigato. Da, uite, are doamna grijă. Atunci mergeți acolo, voi. Voi mergeți acolo la doamna? Arigato. Bă, nene, nu se poate așa ceva. În continuu așa. Mare ce bucurie a fost, de ce? Că vin unii să te pună la treabă, nu? Dă-mi pasta mie. Ok. Ce pește? Este salmon. Suntem duși la o mini-fabricuță de produse de încălțat din piele și fel și fel de blănuri, de veste, de măști tradiționale românești. Doamne ajută, bine ați venit la noi! Doamne ajută, bine v-am găsit! Bună seara! Uite că limb trăine în ultim. Am făcut cunoștință cu domnul Mihai, ne-a povestit cu ce se ocupa. Și eu am plecat de jos, am făcut cu totul altceva înainte, sisteme de securitate. Și am zis, băi, nene, nu se mai poate, nu e calea mea, aici nu este bine, ne ducem Matrix-ul ăla. Nu, omul este născut în natură, trebuie să trăiască în natură, să îmbrățișeze un copac, să știe o găină, să vadă unde este, ce este aia. Mi-a plăcut extrem de mult de el, începând cu blândețea ochilor, calmitatea glasului, parcă folosea și un alt gen de cuvinte. Piele de vită, înainte se făcea din piele de porc, în fine, dar porcul trebuia să aibă 3 ani de zile, astea sunt prelucrate chimic. Dar eram în curte și domnul ne explica, iar eu, ca de obicei, eram atentă la cocoșel. Mi-a plăcut cocoșul ăla, frate. Ce cocoș frumos! Frumos cocoș, crede-mă! Și îți dai seama, m-am pus la mintea nebuniei mele, vorbeam cu găinile. Eram nebună, mă! Dacă îi facem o firmă aici, Dolce-n banana! Ei, bine! Mergeți în altă, să vedeți ce avem de făcut. Nu știu dacă e la noi bananele, dar noi avem alte. Cum n-avem banane? Uită-mă cât e cea mai banană din țara mâncare asta. Vă și după care am intrat într-un salon unde el avea foarte multe mostre din ce face el. E primul simbol care este pe columna lui Traian. Dacă era un... Un opincuțe. Și asta poartă sticla? Ea poate pune la brâu și se mai bea din când în când. Da. Exact așa, da. Da, stați așa și, cum să spun, așa. Întoarcem. Da, întoarcem de partea cealaltă. Exact, întoarcem de partea arpă. Așa. Yes, așa. Da. Dacă eu fac bine, da. Și tu trebuie să faci ce fac eu tot așa de bine. Eu te ascult pe tine, dar și tu să mă asculți pe mine, bine? Ok, da, sigur, domnul, ok. O, foarte bine, domnul. Când am pus pac, tu ce la mine? Neamărin, știi? Tu ai mai făcut? N-am făcut, dar îmi place cum explici tu. Foarte bine, da? Da. Este ok. Super bine. Da. Ai făcut de la undeva? Nu. Prima oară? Prima dată fac. Wow. Imediat am luat și eu pac. Neamărin,
Dar tu ai mai făcut? N-a făcut mai prima dată. N-a făcut foarte bine, domnul Neavarin, dar am zis, oh, e super frumos. Super bine, wow. Ok. Și am început să scot oasele din somon. La un moment dat, zic, Ricky, pune degetul aici. L-am ciupit un pic cu penseta. Nemărin, nemărin, rup degetul, rup degetul. Mă, am strigat foarte rău! Mama, mi-e frică de el foarte mult, dau bataie, cum să spun, cu pață, cum să spun, asta, whip, punk, punk, știi? Ai zis mai devreme, ai învățat, cum să... Dar foarte bine că l-a luat pe domnul Barbu. L-a luat să arate cu... Doar mine amărind în noaptea asta. L-a luat să l-arăse arate cu somonul, cum se taie somonul, cum se taie orezul. Și aici facem un sushi. Uite ce faci, bre! Era foarte mândru, oricum de ce făcuse, smulgea oasele cu penseta. Uite, uite, domnul! Uite! Îi dădea lui săracul altul și mai bucuros, ăla când vedea osul. Întindea mâna, îi punea osul. Doamne, bă, da, domnul! Ei doi erau cei mai fericiți oameni. Imaginea e antologică, trebuie dată ripit de câteva ori. Doamne, bă, da, domnul! Doamne, bă, da, domnul! Hai să vedem cine a făcut mai frumos. Hai să vedem. Hai să vedem. La fel. La fel. Este? Și era foarte mândru de tăiasă. Bine, îl ciopărțise, nu vă mint. Îl ciopărțise rău de tot. O bucată arăta cum arăta, dar el altă de deasupra era ceva cu zimți. Deci avea impresia că ea a fost mușcată de rechind. Măștile mele, în afară de asta, am măștile mele. De babă, de moș, de urs, de asta. Domnul Mihai face niște măștile incredibil, peru adevărat de animale. Presupun că aici în România se folosește în anumite sărbătorile. La noi există carnevale și noi în carnevale folosim foarte multe. Când murea un dac, un geto dac care era de aici, veneau spiritele rele și îl boceau, adică bocitoare, cum să zice, și se apăra de spiritele rele. Și erau ca un fel de bariere, de protecție. Adică... Asta seamănă cu neamării. Oamenii un pic mai tineri nu prea îi cunoșteni, pentru că încet, încet, ieriți se dispare. Da. Asta e mama. Uite-o. Uite-o, baba. Wow. Da, da, chiar seamănă cu baba. Ce înseamnă trompa asta așa lungă? Deci este figura de nasul, adică se schimbă totul. Noi arătăm, noi apărăm mai frumos, dar pe interior apărăm altfel. Adică pentru lume e altă mască, așa. Pentru interior este altă mască. Ce pus să ne spună poveștile măștilor, am simțit că era un om spiritual. M-a încărcat pozitiv, mi-a plăcut mult de tot și aș fi stat acolo ore întregi. Da, stați să facem și o pincă, să vedeți cât e de muncă, de la una până la alta, deci nu e chiar așa de simplu. Am stat cu fratele meu, Babană. Bineînțeles că m-am dus pe caterincă, cu el eu fac caterincă. Băi, asta... N-aveți la vădiere și nu vă aud. De la oboseală fac așa, să știți că s-a trezit foarte devreme azi dimineață, i-a trezit neamărind și s-a culcat foarte târziu. Acum, eu personal nu prea sunt cu lucrările așa meticuloze, nu-mi place să stau 3 ore să fac ceva. Coase tu, eu nu știu să cos. Deci am ales cel mai nasolat, dar de cusul știu să cos, să știți. Uite, cum e asta prinsă, mă interesează? Ah, practic e spartă, ce mișto! Andreea s-a descurcat mai bine, spun sincer, și dacă are problema cu un degetul, a învățat să folosește asta doi și cu ea doi tot facea. Bravo, Andreea, n-ai ce să zici. Tonciu, ușor cu ciocanul, puiu. Antonescu, Antonescu! Tonciu, lângă tine! Galagia! Știindu-mă o fire tipicară și foarte migăloasă, după cum mi se reproșează, am prins imediat ideea de a manufactura acele gentuțe, trăistuțe. Și? Și voi ce ați făcut aici? Ce ați făcut? Sushi, sushi! Degetele tale. Ce ați făcut?
Asta nu s-a pus. Ce ați făcut? Eu! Hai odată că zic, hai odată că zic, miro pe mamă mâna mea. Imediat vin înapoi. Ricky are un fel foarte haios de a vorbi. Poate pronunța cuvintele, nu le pronunță corect, are tot acel accent de japonez. Haio, haio, ai impresia că tot timpul te ceartă sau că ți ordonă ceva. Și îți place în România? Poftim? Îți place în România? Foarte mult, da. Dacă fac comparație, Japonia și România și America, eu prefer România cel mai mult. Pentru că lumea este foarte deschis, open mind. Am fost surprins când el a spus că din America, Japonia ar alege România. Adică what the f***? Foarte ușor să fiu prietenit cu toată lumea. Asta e cel mai plac eu. Da. Asta e lucru. Și Japonia nu se împrietenesc cu oamenii atât de repede? Nu prea. E foarte greu. Lumea selectează lumea când va fi prieten știet și e foarte greu. România a zis că sunt oamenii cei mai buni, oamenii sunt cei mai de treabă. Vă dați seama ce e în Japonia? Țara țărilor, cea mai computerizată țară de pe planetă. Și a zis doamna patroana că el acum în Japonia nu s-ar mai putea integra. Imediat. Ok, deci folosim doar cel mai bun bucată de salmon. O să fac super frumos, da? Imediat. Dar ce? Este apac oțet. S-a te omoră bacterie. Da, aici ai pățit. Ricky are o energie foarte bună și e un pedagog bun. Știe cum să te determine chiar să înveți. Este alge de mare uscat și asta trebuie să bag orez pe ea. Da. Ok, trebuie să pune așa. Cine face după? Eu. Mine. Ok. Amândoi okay. Fac. Băi nene, dai o grămadă de bani pe un platou ăsta de sushi și am vrut să văd și eu de ce e așa de scump. Ce se întâmplă așa? Trebuie să pune apa, dar nu e prea mărt, ca orez va fi moare. Cam așa. Și iau orez. Cam așa. La fete, dacă le spui sushi, gata, le-ai găsit codul. Dacă îi spui, te duc la un sushi, gata, devii interesant. Deja jumătate de bătălie e câștigat. Gata, e bine. Tonciul nostru se coase. Am cusut eu. Uite, vezi că l-am găsit găurică asta. Bineînțeles că s-a chinuit babană să facă o pincuțe, una mai scurtă, una mai lungă. Și uite modelul, da? Singur, l-am cusut, am tot, da? Bravo! Marca este... banana! E dolce banana, mă. Da, deci ca să vedeți că știu să fac de toate. Nu te mai lăuda singur, gata. Păi nu mă lau singur, dar să știe ăștia, că ăștia toți zic că eu siguran, că așa, că așa. Cu ocazia asta mi-am dat semnă cât de greu poți să fii să faci pungile, încălțarile, așa, lucrurile foarte meticuloze. Tăiat. Domnul! Mă fac asta, că mai repede. Dar cine? Eu nu știu dacă aș așa ceva, sincer. Păi nu, că nu... Nu e stilul. Poate numai anumiți oameni. Eu cu Tonciu am terminat foarte repede targeturile domnului. Ce pe atâna asta? Hai să le dăm câte o notă, că noi suntem în juriu. Iuhu! Da. Ce ați făcut acolo, vreau să știu. Uite, noi am făcut perechi. Am zis că am făcut și eu, că am furat-o pe aia care era deja făcută. Ați făcut o pereche? Da. Pe care a făcut-o ea acasă? Da, nu arată bine, nu arată bine, nu arată bine. Mie mi se pare că am făcut una mai drăguță decât a omului. Omul a zis că nu e drăguță, că nu e egală, că e nu e egală. Cum? Că e mai fashion așa, e mai trendy? Ok, dar la mine sunt pe nodul este în interior, uite, la spund. Păi eu nu-l ascund. E bine așa, mie îmi place. Atunci dacă îți place. Eu sunt designerul. O ia acasă. Da. Da, o ia acasă. Chiar o iau, dar de ce lui e mai frumoasă ca ta? Da, că e făcută de tine. Era egală, era pur și simplu... Cred că gelos că mi-a ieșit așa de bine, că eu oricum am ochiul ăsta artistic dezvoltat. Mamă, iese sushi foarte nașpa. Mamă, ce să zic? Sau prima oară, e mai bine să taie fiecare. Trebuie să fac 8 bucate de asta. Din asta. Și noi fierbem sarmalele de nespoi, ca aia cu aia, și își aruncă niște orez pe o iarbă din păpușoi, aruncă o bucată de pește crud, nici nu i-a făcut nimic. Dolotă. L-au spalat un pic și l-au spalat. Zan, buf, buf. Și-a aruncat-o de aia de avocado și a trăit la 90 de ani, dansează toți pe mese.
o iarbă uscată, pui jos. Poate aia fi scumpă. Iarba? Sau somonul ăla, cât poate să fie un somon? Cât poate să fie un somon? Ai pus două bucățele așa. Din ăla faci 600 de platouri de sushi. Bă, atât am pus. Dintr-un din ăla faci... Orez? Păi orez, dacă e un borcat de la de orez și vier și dai drumul, faci un... pe afară. Faci o săptămână platouri. Pe cuvântul meu, deci nu e mare greutate, nu înțeleg de ce e așa. Și oțetul e scump, că bagi degetul în el. Bagi degetul în oțet, posibil. Da. Cred că oțetul de mere ăla e scump. A fost o experiență plăcută asta cu șef la cuțite? Da, foarte mult. Am plăcut cel mai bine experiență în România. Da. Bravo. Mulțumesc frumos. Am preparat românesc. Eu am făcut tocanița românească și au luat 15 puncte. A fost, cum să spun, inima și mamă, eu aproape prânge, foarte fericit. Dacă trebuie să dau puncte, este 5-6 puncte la 10. Sincer. Da, dacă fac încă 10 sushi-uri, cred că putea să fac ca mine. Da, am făcut ok, bine. Crezi că vrea un cetățean al României să mă vadă pe mine cum fac eu? Tarigato, dira, brăgza... A, deci n-ai respect față de mine. Te-a plecat doar atât. Bă, da! Păi oare ne aplecăm, oră ne aplecăm? Nu, nu, nu! Și mâinile în față, nu mâinile pe lângă tine, mâinile în față. Așa, arigato. Exact, de ce știți? Arigato. Arigato, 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 arigato. Arigato, marimas, arigato, marimas. Nu mai mă respecti? Arigato, marimas. Trebuia să fac și eu ca să-l bucur pe Neamărin. Are o bucurie, fă și tu. Că vreau, că nu vreau, trebuie să fac și eu. Că trebuie sau nu trebuie, trebuie să fac și eu. Că ți-a păpă, trebuie să fac și eu. Ce, nu-l întâmpi bine? Ba da, foarte bine. Hai. Ce vârstă aveți, nu vă supărați? 50 și ceva pe acolo. Mulți înainte, da. Nu păreți. Arăt așa, de ca, arătați, dacă, dacă îmi dau barba roșie, iată măsură, adică, da, sunt importantă puțin. Întrebările mele de bază, ți-e frică de corona? Ai gagică? Câți ani ai? Ce faci? Nu-mi dai seama, ce-o fi somul, e nebună, las-o. Nu vreau, nu. Așa am înțeles, măsor. Păi da, era... M-a sensura. Era da, cateringă, că dacă se deghizează, te șochezi, că nu-l mai recunoaști. Wow. Adică e atât de bine că poate să-ți soare mâine. Măi, domnul de la Cojoace, știi ce mi-a spus? Pe bune spun și mi-am pus așa, m-am gândit, vrea să se mute în munți singur. Pe bune, că a zis că în Bucovina, nu mai știu unde a zis că, dar nu mai știu de ce. Exact.